Luna ianuarie, ziua a 8-a, pomenirea Preacuviosului Părintelui nostru Gheorghe Hozevitul. Acest fericit părinte al nostru, Gheorghe, părăsind patria și neamul și toată desfătarea lumească, a venit la Ierusalim să se închine la mormântul cel primitor de viață al Mântuitorului nostru Iisus Hristos și la toate locurile cele sfințite și sfinte și de multe minuni pline din jurul mormântului. După ce a câștigat sfințenia și harul acestora, a intrat în mănăstirea Hozeva și, făcându-se monah și trecând în rândul fraților, s-a arătat de la început în totul nebiruit în orice muncă și aspră viețuire, încât părea că este nematerialnic și fără de trup. Cu viețuirea lui uimea pe toți și îndemna să aibă dorința și râvna răbdării cele mai presus de fire. Deci, ajungând pe culmea nepătimirii și umplându-se de darul Duhului Sfânt, a fost ca un stâlp însuflețit și ca o icoană a tuturor bunătăților pentru cei din mănăstire și pentru toți ceilalți. Până la sfârșit n-a slăbit din înfrânare, aflând odihnă ostenirilor și durerilor sale celor multe prin mutarea către Domnul cel mult dorit. Tot în această zi, pomenirea cuvioasei Maicii noastre, Domnica. Această cuvioasă Maică, Domnica, a trăit în zilele Marelui Împărat Teodosie și a ajuns până în zilele lui Leon și Zenon, care au împărățit în anii 474-491. Domnica era din cetatea Cartaginei, de lângă Carhidon, și după o rânduială de la Dumnezeu s-a dus la Constantinopol împreună cu alte 4 fecioare, iar Nectarie, care era atunci patriarh, fiind îndemnat de o descoperire dumnezească, le-a primit și le-a botezat. Deci cuvioasa Domnica, intrând în viața călugărească, s-a luptat cu ostenel și a ajuns la schimnicie desăvârșită, învrednicindu-se să facă și minuni. Și prorocind multora despre cele ce aveau să fie, s-a mutat către Domnul. Tot în această zi, pomenirea Sfinților mucenici Iulian și Vasilisa și a celor împreună cu dânsii. Acest sfânt mucenic Iulian, care era din cetatea Antinopol din Egipt, a trăit în zilele împăratului Dioclețian și ale cărmuitorului Marchian. El a convins pe soția cu care era căsătorit după lege, al cărei nume era Vasilisa, ca să trăiască mai departe într-o curăție. Și după ce au tuns o călugăriță la o mănăstire, s-a călugărit și el la altă mănăstire și a ajuns egumen peste 12.000 de monahi. Fiind părât, a fost prins și nelepădându-se de Hristos, ci încă batjocorind și pe idoli, a mâniat pe cărmuitorul Marchian, care a trimis îndată oameni de au ars mănăstirea, în care au fost cuprinși de foc toți episcopii și preoții care se adăpostiseră acolo, ca și ceilalți clerici ai ținutului. Și astfel și-au plinit mărturisirea lor, iar Sfântul Iulian, fiind lungit la pământ, a fost bătut și s-au zdrobit oasele, strânse în lanțuri de fier. Însă unul din chinuitorii lui, orb de un ochi, a crezut în Hristos și a fost vindecat de mucenicul Iulian, dar pentru credința ei s-a tăiat capul. Tot așa, și Chelsie, fiul cărmuitorului Marchian, împreună cu 20 de ostași, au crezut într Hristos, văzând că Sfântul Iulian, prin rugăciunile lui, a înviat un mort. Pentru aceasta, după porunca cărmuitorului, mai întâi a fost aruncat la închisoare fiul său, Chelsie, apoi au fost osândiți la chinuri atât el, cât și alți 7 fii ai unui curtean, care crezuseră și ei, cu preotul Antonie și cu Atanasie cel înviat din morți. Dar deoarece, cu harul lui Hristos, toți au îndurat cu bărbăției chinurile, mulți au crezut și chiar maica lui Chelsie, soția cărmuitorului. Și rugându-se cu toții în fața cărmuitorului, îndată prin rugăciunea lor, idolii din templu au căzut, zdrobindu-se, iar templul s-a scufundat în pământ. De aceea acești credincioși au fost supuși la chinuri, iar lui Iulian și lui Chelsie le-au jupuit pielea de pe capete, preotului Antonie i-au scos ochii cu cânci de fier, iar pe maica lui Chelsie au spânzurat-o. Iar celorlalți sfinți li s-au tăiat capetele și așa au luat fericiții cu numele muceniciei. Tot în această zi, pomenirea sfinților mucenici care prin Sfântul Iulian au crezut și prin sabie s-au săvârșit. Tot în această zi, pomenirea soției cărmuitorului Marchian, care a crezut prin Sfântul Iulian și de sabie s-a săvârșit. Tot în această zi, pomenirea Sfântului Sfințitului Mucenic Carterie. Acest sfânt, Carterie, a fost preot și învățător al creștinilor pe vremea împăratului Dioclețian și a cărmuitorului Urban din Cezariei Capadociei, unde a zidit o biserică și adunând acolo mulțime de creștini, îi învăța să cinstească numai pe Hristos, ca unul ce este Dumnezeu adevărat, și afară de el să nu cunoască pe altul. Fiind părât cărmuitorului pentru această învățătură, s-a ascuns. Iar Domnul i s-a arătat și a zis: Carterie, du-te și te arată la cei ce te caută și eu voi fi cu tine, că trebuie să pătimești mult pentru numele meu și mulți au să creadă și să se mântuiască prin tine. Atunci Sfântul, plin de bucurie și mulțumind lui Dumnezeu,
s-a dat pe față. Întâi a fost închis, apoi l-au dus înaintea cârmuitorului, care i-a poruncit să jertfească zeului Serapis, dar Sfântul, prin rugăciunea lui, surpând acest idol, a fost supus la felurite chinuri. Sfântul, însă, prin arătarea unui înger, a biruit toate chinurile, dar a fost supus din nou la și mai grele chinuri și aruncat în închisoare. Dar după ce s-a înnuptat, iarăși s-a arătat Domnul, l-a dezlegat, l-a însănătoșit, l-a scos afară prin ușile închisorii. Pentru aceasta, mulți necredincioși, văzându-l sănătos, mergeau, se botezau de la el și se vindecau de bolile lor. De aceea, iarăși a fost chinuit cu și mai multă sălbăticie. Și așa și-a dat viteazul mucenic sufletul în mâinile lui Dumnezeu. Tot în această zi, pomenirea celui dintre sfinți părintelui nostru Chir, arhiepiscopul Constantinopolului, a cărui slujbă se face în mănăstirea Hora și în biserica cea mare, duminica. Tot în acea zi, pomenirea Sfântului Atic, patriarhul Constantinopolului, care în pace s-a săvârșit. Tot în această zi, pomenirea Sfântului proroc Sameo Elamiteanul, care în pace s-a săvârșit. Tot în această zi, pomenirea Sfântului Agaton, care în pace s-a săvârșit. Tot în această zi, pomenirea Sfinților Mucenici al lui Hristos, Teofil Diaconul și Eladie Mireanul. Acești sfinți părinți mucenici erau din Liban și, fiind prinși pentru că mărturiseau pe Hristos, au fost duși înaintea suprefectului Libiei și, fiindcă ei stăruiau în credința lui Hristos, au fost chinuiți foarte. Îndelungându-se această chinuire mult timp, sfinții și-au dat sufletele lor în mâinile lui Dumnezeu. Cu ale lor sfinte rugăciuni, Doamne, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.